Bună seara, dragi prieteni! Ediția de astăzi este o continuare a ediției de săptămâna trecută, în care am început să discutăm cu doi invitați de mare prestigiu. Este vorba despre domnul Arnaud Develay, din Franța, avocat internațional, și cu domnul Ovidiu Hurduzev. Hello, Mr. Arnaud. Hello, Mr. good evening. Ovidiu. Good evening. Deci, data trecută am intitulat ediția Ucraina, călcâiul lui Ahile, referindu-ne la faptul că, iată, situația din Ucraina se constituie ca un punct de inflexiune pentru parcursul relațiilor internaționale, când acest sistem globalist urmărea să dea o lovitură Rusiei, construind în Ucraina un cap de pod, dar lucrurile s-au întors împotriva sistemului globalist pentru că planurile nu le-au ieșit în Ucraina și, dimpotrivă, lucrurile au luat o turnură foarte pregnantă împotriva sistemului globalist. De aceea ne-am gândit că Ucraina se constituie ca un fel de călcâi al lui Ahile, Ahile fiind în acest caz sistemul globalist. Vom continua și în această ediție să punem analiza evenimentelor din Ucraina în prim plan, dar vom face și multe alte conexiuni care țin de dreptul internațional, pentru că domnul Arnaud Develay este expert în drept internațional, dumnealui este din Franța, dar a avut foarte multe procese de mare anvergură în alte țări. And Mr. Arnaud, I will remember for our audience some of your cases that you supported. For instance, you defended Saddam Hussein, president of Iraq. Again, you defended the cause of yellow vests in France, where from you are actually. In Syria, President Bashar al-Assad, and even a so-called terrorist, Carlos, the real name Ilich Ramirez Sanchez. And of course, many other cases. And I think it's very relevant to talk with you because we are wondering today if the world is shaped by international right or international justice or by the wishes of hegemon. And we will enter in the subject. O să spun, deci, o să traduc ce am spus. Domnul Arnaud Develay a lucrat în cazuri precum apărarea fostului președinte al Irakului Saddam Hussein, apărarea cauzei vestelor galbene, de asemenea a sprijinit cauza Siriei în fața atacului agresiv din partea globaliștilor, NATO, Statele Unite, cu președintele Bashar al-Assad. De asemenea, un caz foarte interesant cu un așa numit terorist, Carlos, pe numele lui real Ilich Ramirez Sanchez, și
O să vedem eventual mai în detaliu despre ce e vorba. Câteva cuvinte reamintesc și despre celălalt invitat al nostru, domnul Ovidiu Hurduzeu, care, deși este român, are și cetățenie americană. Dumnealui a locuit aproape 30 de ani în Statele Unite, a fost profesor universitar la Stanford, a avut o activitate foarte prestigioasă acolo, a colaborat cu mai multe edituri, a scris și o carte, a devoalat tot felul de subterfugii ale sistemului capitalist. Una dintre cărțile dumnealui bine cunoscută se numește Sclavii fericiți, o carte care surprinde foarte bine mentalitatea din spațiul euroatlantic, unde foarte mulți oameni au senzația că sunt liberi, dar în realitate au fost sclavizați la nivelul conștiinței, la nivelul minții. Și acum domnul Ovidiu Hurduzeu este critic social sau mai pe înțelesul nostru analist politic, dar în o sferă mai largă, nu doar politică. De asemenea, urmărește să mai construiască anumite pârghii pentru sprijinirea status quo-ului patriotic, dacă pot să spun așa, pentru România. Let's get into our first subject. Recently, it was a worldwide state of confusion, I would say, because it was this adventure of Evgeny Prigozhin in Russia after he had with his Wagner troops a fierce fight, heroical, I would say, fight in Ukraine, in cities like Bakhmut. Suddenly, he seems to switch the game and to go against the Russian leadership. So it was a very surprising movement, and I would ask both of you, Mr. Arnaud and Mr. Hurduzeu, which is your opinion on this? Mr. Arnaud, please. Yes, as you said, this was a very surreal sequence, which saw the leader of the Wagner PMC, this, let's call it what it is, a private army, decide, well, let's start from the beginning. There was a long-standing feud between Prigozhin and two of the top, if not the two top officials in the Russian Ministry of Defense. I'm talking about Sergei Shoigu and Gerasimov, going back months now over an alleged refusal from those two individuals to provide logistics and ammunition when required, so that Wagner could proceed and do what they are known to do, which is to basically wage war. And as you recall, last winter we had the Soledar battle and the Bakhmut, which lasted 6 months. Very hard fighting, house to house, urban warfare, but eventually Wagner prevailed. And basically, after the city of Bakhmut was liberated, we could have imagined that Prigozhin, having been close to his men, needed a break, and that was probably what would allow the common observer to see that Prigozhin was basically someone talking under duress, and that things would just remain, you know, some kind of in the heat of the moment comment, notwithstanding the fact that he called out those two individuals by their names. So he really engaged their responsibility in a nominal fashion, which obviously, I guess, in Russian culture is almost like throwing the gauntlet.
And next thing you know, early. Just a second, Yes. Mr. Arnaud, because I want to translate. If Sure. we have very a substantial intervention, is a bit difficult for audience to understand and to have patience, because not all of our viewers understand very well English. Deci, dragii noștri, i-am întrebat pe cei doi invitați ce părere au despre evenimentele recente care au creat destul de mare confuzie legate de această aventură, i-am spus eu, a lui Evgeni Prigojin, comandantul trupelor Wagner, care evident ține cumva de armata privată a Federației Ruse. Și după ce am văzut că a avut acțiuni foarte impactante, decisive în Ucraina, cum ar fi în orașul Bakhmut, pare că a întors armele împotriva conducerii militare a Federației Ruse. Și domnul Arnaud de Velay ne spune că, într-adevăr, aceasta pare să fie o secvență suprarealistă, pentru că, iată, am asistat în ultimele luni la o mai lungă dispută între comandantul Wagner, Evgeni Prigojin, și cei doi principali comandanți ai armatei regulare ruse, Sergei Shoigu și generalul Gerasimov. Motivul pentru care au avut aceste dispute este refuzul celor doi comandanți de a susține trupele Wagner cu muniție și logistică, fapt care ar fi fost pe deplin firesc, justificat. Acum, privind lucrurile mai în ansamblu, am văzut că iarna trecută, sau mai bine zis, începând cu iarna trecută, trupele Wagner au obținut succese importante militare în orașe precum Soledar și Bakhmut, au luptat din casă în casă și până la urmă au învins prin acest efectiv război de gherilă și ne-am fi așteptat ca ulterior să urmeze o perioadă de pauză a trupelor Wagner în care Prigojin ar fi rămas cumva cu acest statut de erou, ar fi rămas pe val, în the heat of the events, cum a zis domnul, pe mijlocul evenimentelor. Dar iată că el a lansat un fel de ofensivă împotriva celor doi comandanții armatei ruse și li s-a adresat într-un mod foarte dur și personal. So we may continue from this point. So you said Prigozhin had a very tough approach to Shoigu and Gerasimov. Yes, obviously this was a battle of egos. And what's important to remember is that for our viewers, a month ago there was a decision made for all the private militias and or you would say military companies, private military companies, to enter into a contract with the Russian Ministry of Defense, whereupon they would basically incorporate their troops under the guidance of the ministry. So obviously this was perceived by Prigozhin, we can imagine, as an encroachment on his business interests. And the contrast was actually pretty stark when, on the other hand, someone like Chechen President Ramzan Kadyrov, who also has, you know, somewhat of an exclusive view over his own troops, you know, he decided to go ahead and there was no problem at all. He agreed on the new terms. But Prigozhin kept silent, which I guess should have been perceived as an indicator of his mindset on this whole issue. And so as we were getting close to the July 1st deadline for the signing of those documents, there we are last Saturday morning in the wee hours. I was on my way back from Grozny, actually, so I was really tired and I just basically, you know, hit the sack. And when I woke up, I realized that the situation was completely upside down.
And it all started with a video that Prigozhin alleged depicted an air bombardment from the Russian forces, regular forces, on the rear, leading to the casualty, high level of casualties on the Wagner troops. At this point, Prigozhin himself tried to minimize the authenticity of the video, and obviously the video has not been authenticated whatsoever. Shoigu and Gerasimov, but especially Shoigu, denied immediately that this was the truth. But this, in any event, was somewhat the triggering of Prigozhin's decision to basically dispatch over, I would say, 1/3 of his entire force and basically seize the headquarters of the military Southern Command, which is located in central Rostov. Okay, please allow me to translate. And we will ask Mr. Hurduzeu very soon his opinion. Deci, domnul Arnaud Develay ne spune că această dispută între Prigozhin și conducerea armatei ruse pare să fie un fel de bătălie a egourilor. Situația a început așa mai dur, cam acum aproximativ o lună, după ce conducerea armatei ruse a luat decizia ca toate milițiile și armatele private să fie trecute într-un contract față de Ministerul Apărării rus. I want to emphasize that in Russia, the private armies are not allowed to fight on the territory of Russia. They are allowed to fight only outside Russia, in Africa, in some other countries, but not in Russia. So this is an important issue of international right. And I will say it in Romanian too. Deci, e important să observăm că în Rusia sunt interzise armatele private, ele sunt permise să lupte în afara Rusiei, dar nu în interiorul Rusiei. Însă, odată ce Donbass a devenit parte din Federația Rusă, cel puțin după referendumul din septembrie, exista o problemă, pentru că trupele Wagner păreau acum să lupte în interiorul Federației Ruse, conform legislației ruse. Și iată că apăreau niște disensiuni. So I said that Wagner started to fight after the referendum in September, allegedly on the territory of Russia in Donbass, because Donbass has been annexed to Russia. I will continue to translate. Și această decizie a Ministerului Apărării rus de a subordona armatele private a constituit, se pare, o problemă pentru Prigozhin, care nu a considerat-o de bun augur. Este semnificativ să menționăm și opinia lui Kadyrov, președintele Ceceniei, care nu a văzut o problemă în asta. Adică atâta timp cât lupți pentru aceleași interese ale Rusiei, ce contează că ești privat sau în trupele regulare. Dar Prigozhin a păstrat tăcerea, ceea ce trăda un fel de dezaprobare din partea lui. Termenul pentru a se trece la această subordonare față de Ministerul Apărării rus era 1 iulie. Și pe măsură ce s-a apropiat acest termen, ne povestește domnul Develay că el chiar a fost în Cecenia zilele trecute. Dacă vă amintiți, la finalul emisiunii de săptămâna trecută, el chiar asta se pregătea să facă, să plece în Cecenia. Ei bine, a fost acolo și a venit destul de obosit de la Grozny. După ce a dormit câteva ore, a constatat la trezire că totul era cu sus în jos. Pentru că Prigozhin transmisese un material video în care spusese că, iată, Ministerul Apărării rus a bombardat trupele Wagner, sunt multe victime, este inadmisibil așa ceva, sunt pierderi foarte mari. Și Shoigu a negat că lucrurile ar sta în mod real, așa cum le descrie Prigozhin,
Dar iată că situația aceasta, cel puțin în interpretarea lui Prigojin, a declanșat o mișcare de trupe, pentru că o treime din trupele Wagner au fost masate să încercuiască, să pună stăpânire pe Rostov, unde era un cartier general al armatei ruse. So in Rostov, it was a headquarter of Russian army or what? Yes. The Southern Okay. Military District is headquartered in Rostov, yes. All right. So to be sure, there was no bloodletting during this takeover. And it's important to underline that since this headquarter is responsible for all the rotation of the troops going in and out of the war zone area, Wagner actually did not create an obstacle to what had been going on for over 17 months now. So that's not really the issue here. But it was the fact that, as you mentioned, a private army basically taking over such a sensitive, sensible spot, sensible site, but no content to take over the area in central Rostov. Prigozhin then directed about 5,000 more of his troops to initiate what he called a march for justice. And so in so doing, they ventured out on the southern highways and they started making their way to Moscow. He never really said what he would do once he got to Moscow. He never said that the objective was to topple the government. But he did say that he wanted to basically confront the two individuals at the top of the chain of command. From what I understand, he had invited them to come and meet him in Rostov, and obviously the invitation was left unanswered. So things started escalating from that point, at least from the outside, and they were progressing pretty rapidly, and they got to about a couple of 100 kilometers from Moscow when we found out that in parallel to this, there had been some negotiation going on, suggested by President of Belarusia, Lukashenko, who knows Prigozhin well, and who, with the permission of the Russian leadership, decided to try to resolve the situation. And so basically what we assisted to was a kind of a swift resolution of the crisis. The terms of the arrangements were somewhat left vague. What we were allowed to find out was that Prigozhin would basically be relocating to Belarusia. He would benefit from some kind of a filing of the case away by the FSB. The FSB had initiated a criminal case against him in violation of Article 279 of the Russian Criminal Code. So this was dangled as a condition. And all the basically those who had not participated from the Wagner group to the rebellion, let's call it what it is, were basically left alone. There was no problem. And those who had participated would benefit from an amnesty owing to their military credentials in the Donbass area. So this is pretty much what was put on the table. Prigozhin accepted, and the situation was diffused. Yes, very, very synthetic describing of the situation. I will translate now. So where did I left? Yes, deci la Rostov era comandamentul
militar al zonei de sud a Rusiei și că întrebam eu ce era de fapt mai exact la Rostov. Deci era un centru de comandă foarte important al armatei ruse, însă remarcă domnul avocat că nu a fost niciun fel de vărsare de sânge, iar la Rostov, Prigojin, trupele Wagner, nu au căutat să creeze violență, ei fiind conștienți că de acolo s-au luat decizii foarte importante în ultimele 18 luni. Într-adevăr, statutul acestei armate private este delicat, așa cum am vorbit și mai devreme, însă în descrierea evenimentelor ne spune domnul Develei că după ce a apărut această disensiune, Prigojin, în fruntea 5.000 de militari, a pornit așa numitul marș pentru dreptate către Moscova. Nu a precizat clar ce obiectiv ar avea, adică ce vrea să obțină cu acest marș pentru dreptate, nu a zis că vrea să dea jos guvernul, a zis doar atât că ar avea o dispută cu cei doi, Șoigu și Gerasimov, și ar dori să aibă o întrevedere așa mai zdravă cu ei la Moscova, dar cei doi nu i-au răspuns. De aici situația a escaladat foarte rapid. Trupele Wagner au ajuns la 200 km de Moscova. Au existat anumite negocieri intermediate de președintele Belarusului, Lukashenko, cu permisiunea lui Vladimir Putin. Au căutat o rezolvare și au ajuns ei la un fel de înțelegere, dar termenii acestei înțelegeri nu sunt foarte clari, ci mai degrabă vagi. Din ce ne spune domnul Devele, a aflat că Prigojin va fi relocat în Belarus, adică va fi menținut acolo, iar trupele Wagner care au participat la rebeliune vor fi lăsate în pace, deși au încălcat codul militar rus, articolul 279, în termenii, adică dacă vă liniștiți și rămâneți acolo, vă lăsăm în pace. And I saw a declaration of Putin saying that you have two options. Or you go outside Russia and remain private military, or you sign a contract with the military affairs, cum se spune Ovidiu, deci cu Ministerul Afacerilor, cu Ministerul Apărării, with the Ministry of Defense of Russia, and you are no longer private army. Deci, în felul acesta s-a creat un fel de decizie din partea lui Putin, adică fie aceste trupe Wagner rămân în afara Rusiei și rămân armată privată, fie, dacă vor să mai vină în Rusia, trebuie să treacă în subordinea Ministerului Apărării rus. Cei care nu au participat la rebeliune au fost lăsați în pace. Știm că 70% dintre ei sunt pușcăriași în Wagner și le se dă amnistie de la credențialele militare și Prigojin a acceptat. So, I translated what you said, and now I want to know the opinion of Mr. Ovidiu Hurduzev. Să auzim și opinia domnului Hurduzev. I didn't make up my mind on this issue yet because there are so many unknown things that it's hard to decide what's going on. But I incline more toward... Domnul Hurduzev, puteți să vorbiți și în română? Da. Pentru că altfel eu va trebui să traduc și deci, pentru domnul Develei o să traducem mai pe scurt. Am înțeles, atunci e mai bine. Deci nu m-am hotărât încă, nu am putut să... Nu-mi dau seama încă care sunt dedesubturile acestei afaceri, dar sunt din ce în ce mai înclinat să cred că este vorba despre o operațiune de PSYOPS.
din partea Rusiei, o operațiune absolut genială. Faptul că noi nu putem să discernem de fapt care este adevărul, asta ne arată cât de bine la punct a fost pusă toată operațiunea. Este imposibil ca în Rusia, și ținând seama de istoria Rusiei și ținând seama de condițiile în care suntem, condiții de război, ca o armată privată de 20.000, câți erau? 20.000 de oameni să pornească spre Moscova. Hai să fim serioși. Plus tot acest circ pe care Prigojin l-a făcut de luni de zile cu Gerasimov, în public, urla la Gerasimov, erau deja meme în japoneză, traduse în japoneză. Deci mi se pare foarte, foarte improbabilă suspectă versiunea oficială. Este clar că Prigojin este un tip care care poate fi greu controlat. S-ar putea el, într-adevăr, să fi fost cumpărat într-un fel de către occidental, de ceea ce mi este foarte, foarte greu să cred. Până la urmă, această armată nu este o armată privată, este finanțată de Guvernul Federației Ruse, este înarmată, deci nu putem să spunem că este o armată chiar privată. Bun, ce s-a realizat? Deci Prigojin nu este pus sub acuzare. Acum armata lui este în Bielorusia. Deci cum vă imaginați dumneavoastră că Putin ar fi acceptat să-l trimită pe Prigojin și cu armata lui să destabilizeze Bielorusia? Deci armata lui Prigojin este în Bielorusia, la 100 de kilometri de Kiev. Deci mult mai aproape de Kiev. Și mult mai aproape de granița cu Polonia. Polonezii deja au intrat în panică și au anunțat că e un pericol pentru ei. Dar vă spun, asta este una dintre teorii. Orice este posibil. Ceea ce este foarte adevărat este faptul că ceea ce spune Prigojin și ceea ce îi reproșează lui Șoigu și lui Gerasimov și poate chiar lui Putin, că acest război trenează de foarte multă vreme și de asta și într-un fel popularitatea lui Prigojin, că foarte mulți oameni din Rusia, cetățeni de rând, împărtășesc aceste temeri. De ce noi nu suntem mai agresivi în acest război și nu terminăm odată cu întreaga afacere? Bineînțeles că Prigojin nu are viziunea aceasta geostrategică pe care numai Putin și câțiva o au, adică Putin, care este la mijloc într-un fel, vede lucrurile dintr-o totul altă, într-o perspectivă mult mai largă și nu numai dintr-o perspectivă militară. Un lucru care Putin și conducerea Federației Rusei l-a realizat și este foarte clar, în această zi, cred că foarte mulți agenți sub acoperire și foarte mulți trădători și-au dat arama pe față. Și dacă Federația Rusă vrea să treacă la un alt nivel al implicării militare, vrea o acțiune de amploare împotriva Ucrainei, deci guvernul Federației Rusia avea nevoie să știe pe ce oameni într-adevăr poate să se bazeze.
Și această afacere, acest incident cu Prigojin, fie că a fost regizat, fie că a fost în parte real, a dat posibilitatea ca aceste cârtițe, acești agenți sub acoperire, acești care sunt încă foarte mulți în Rusia, să iasă la suprafață și să poată fi, într-adevăr, să facă o curățenie generală. Deci asta foarte, foarte interesant. O să aflăm mult mai mult pe vreme ce se va... Cred că e foarte consistent ceea ce ați spus. O să traduc acum, I'll translate now for you, Mr. Develey, what Mr. Hurduzeu said. Basically, he tried to believe, he is inclinated to believe that this situation was rather a psy-op, because it seems that they stage something in order to obtain a certain goal. Mr. Hurduzeu offered some arguments. Prigozhin is not put under charge. And another argument, how would Putin accept to maintain Wagner troops in Belarus? In this situation, these Wagner troops being able to destabilize Belarus, which is a strategic area for Russia. And moreover, now Wagner troops are very close to Kiev and to Poland, 100 kilometers. Poland is already in panic. He said that probably Putin wants this situation to not go very fast, I mean, this conflict in Ukraine, in order to obtain some geostrategic goals. But Prigozhin does not have this geostrategic vision. And one of these Putin objectives is to make a test who, in this situation with Prigozhin, will say, yes, I support Prigozhin and I'm against Putin. And in this way, they expose themselves as traitors. And if Russia wants to do more in this conflict with Ukraine, needs to know who can count on. Yeah, deci, domnul Hurduzeu, dacă vreți să mai completați, mai spuneți în engleză. Yeah. So I think it's an operation to weed out with the traitor, the covert agents, and so on and so forth. And it's very important because if Russia is preparing a big military operation against Ukraine, it needs to know on what generals to rely on. It was really yeah, you can weed out these foreign agents, but it takes time. With this fake coup d'etat, I think it was done in very quick. In one day, they could do what it would have taken, I don't know. They are talking about a name, Matryoshka. This is the name of Cyrus that they use even from the time of KGB. KGB. What do you think, Mr. Develey? Is it possible to be a stage psyop from Russians? Well, half stage. I mean, it's that depends how we see all these things. I mean, that's why I say it's something that I cannot make my mind on it right now. Definitely, it's like, but I think it's like Russian 9/11. Well, obviously, I think it's way too early
to I agree. one way or another, characterize what has transpired. What I would say is that based on the facts, you have a private army which numbers anywhere between 25,000 to 30,000 troops. There's, to be sure, well trained, but they have no air force. And in front of it, to the extent the objective is to topple the state, the authorities in Moscow. Moscow is a very big city to begin with, so obviously anywhere between 5,000 to 8,000 troops, Wagner troops, to the extent they make it to Moscow, because at some point we can only speculate at this point, but had they gotten close to entering the city, I doubt that the Ministry of Defense would have stood idle, and they would have proceeded to bombard them from the air. Preparations had already been made to prevent their vehicles from proceeding on the highways. So I guess we'll never know. But what I know is that in the morning following the event, during the first speech of the president of the Russian Federation, certain terms were used which were, he never named Prigozhin by name, but he basically, heavily alluded to him when he mentioned personal commercial interest. To the extent there's only one person in charge of the, that is known to be in charge of Wagner and involved in the rebellion, let's call it at this point rebellion, be on the safe side. There was no ambiguity as to who he was referring to, and he referred to the whole thing as a stab in the back, stressing that in the state of war, this really sent a wrong message to not only the troops, fighting on the front lines, but also to the population. This was echoed rapidly by Kadyrov himself, who was, as he's wont to do, extremely sanguine about this whole thing. And even actually ventured out a theory that Prigozhin was somewhat upset that his daughter could not get a commercial lease contract in the St. Petersburg area. Oh, I don't know anything about that, but I guess, you might want to take it for Yeah, his own daughter. Oh, Prigozhin's daughter, yes. She applied apparently for, a piece of land in the St. Petersburg area, and she was denied. So anyway, that's between them, I guess. At this level, pretty forced this interpretation, yeah. But most importantly, we had, of course, the patriarch just came out in favor of national unity. The president of the Communist Party also endorsed the president. And interestingly enough, the media that are considered in Russia liberal media also called for the neutralization, at minimum the arrest of Prigozhin, the fascist. So all in all, the president basically consolidated his authority throughout the whole spectrum of society. And in so doing, I guess any expectations bearing on a coup d'etat, if that is the term that is to be floated here, would have been, there was a moot, a lost cause from that point on. There was not enough support. So we'll just never know exactly what it was. You're right, and I take note of the repositioning of the Wagner troops now mere 100 kilometers away from Kiev. And this could play a role in, to the extent there is now an offensive taking place, because the vaunted Ukrainian counteroffensive has obviously run out of steam. And now we are
witnessing a completely surreal situation where Ukrainian officers are throwing grenades on their own men. A lot of them are, refusing to go to the front and be basically turned into, dead meat. And so the morale is really low. Others are wondering openly if their government, their own authorities are not undertaking a project which is to basically depopulate the men, in Ukraine. Yes. Let's make a break to translate. Sure. Deci, domnul Hurduzeu a spus că, într-adevăr, sunt argumente foarte valide pentru a crede că a fost o operațiune psihologică. Trebuia să știe Putin pe ce general se poate baza și pe care nu. Este o acțiune specifică a inteligenței, a serviciilor de inteligență, de informații, să însceneze o falsă lovitură de stat. Însă, atât domnul Hurduzeu cât și domnul Develei sunt de acord că e prea devreme să ne pronunțăm, pentru că nici rușii nu sunt atât de proști să spună, da, am înscenat totul și nu a fost nimic real. Ei lasă în continuare anumite aparențe și vom vedea în timp. Deci aici suntem cu toții de acord. Domnul Develei ne mai spune că e semnificativ că Wagner, care au 25-30 de mii de militari, nu au forțe aeriene. Deci ei, adică dacă ar fi vrut să dea jos guvernul din Moscova, ar fi fost detectați cu cea mai mare ușurință de aviația rusă, reperați pe unde se află și bombardați. Deci nu aveau nicio șansă din start. Deci, ca să cucerească Moscova, le-ar fi trebuit 8 sau 10.000 de soldați, dar Ministerul Apărării rus i-ar fi putut neutraliza destul de ușor. Deci, e greu de spus ce aveau de gând, dar și eu personal înclin să cred că a fost o operațiune regizată. Domnul Develei mai spune că în prima dimineață de după ce a apărut incidentul, primul discurs al lui Putin a fost că un apel la unitate, nu l-a numit în mod specific pe Prigojin, dar din modul în care s-a exprimat era clar că l-a numit liderul rebeliunii și că acțiunea respectivă a trupelor Wagner este ca un fel de cuțit în spate înfipt Rusiei. Deci un mesaj foarte dur pe care populația rusă l-a înțeles foarte bine și a fost în mare majoritate de acord cu Putin. Așa. Mai este o teorie oarecum amuzantă că Prigojin a fost foarte supărat că fiica lui a vrut să achiziționeze. Ovidiu, dacă nu traduc foarte bine în unele privințe, te rog să mă completezi. Că fiica lui Prigojin a vrut să achiziționeze un teren în Sankt Petersburg și s-au pus bețe în roate și atunci Prigojin, tatăl, a fost foarte supărat și a pornit el rebeliune. Eu cred că e amuzantă ipoteza asta, dar, mă rog, e de menționat. Patriarhul Kiril a îndemnat și el la unitate în Rusia și chiar și media liberală, deci care îmi zice că e mai degrabă cu viziuni pro-vestice, a chemat la calm, unitate, înțelegere și chiar la arestarea lui Prigojin, în mod surprinzător. Adică ne-am fi așteptat să spună că da, Prigojin are dreptate și că trebuie răsturnat guvernul, dar n-a făcut asta. Deci, până la urmă, toată situația, ne spune domnul Arnaud Develei, a condus la consolidarea autorității lui Vladimir Putin în Rusia. Populația l-a sprijinit chiar mai mult cu acest apel la unitate. Aici fac și eu o paranteză. Rușii s-au săturat de trădări. Ei au avut parte de Revoluția Bolșevică în 1917. Știu ce înseamnă ca guvernul să fie răsturnat și să urmeze represalii de milioane de ruși. Nu mai vor așa ceva, așa că preferă să aibă un lider patriot și să fie de partea lui. Domnul Develei este de acord că
ai vrut să mai completezi ceva, Ovidiu? Un singur lucru aș vrea să adaug, că această lovitură de stat sau încercare de lovitură de stat, fie ea că a fost falsă, fie că a fost reală, previne, cred eu, pentru totdeauna alte încercări de acest gen. Deci Previne sau împiedică? Împiedică. Deci împiedică o încercare. Sau poate chiar a prevenit o încercare reală. Adică era... Deci, în tot cazul, Putin iese foarte bine din această afacere. Da. Vestul nu a înțeles că în aceste condiții ruși și cetățeanul rus nu, fie că e de acord cu Putin sau fie că nu este, va fi de partea conducerii. Deci nu va mai exista un Maidan. Și cred că toți ați văzut dezamăgirea analiștilor vestici și din România, în momentul în care Prigojin a devenit în curs de câteva ore era la un moment dat Freedom Fighter, Prigojin the Freedom Fighter, luptătorul pentru libertate, a devenit iar Prigojin the Terrorist, Prigojin teroristul. Domnul Ovidiu, dați-mi voie să termin de tradus ce am început de la domnul Develei și pe urmă continuăm. Deci, domnul Develei ne-a mai spus că, într-adevăr, este de remarcat că trupele Wagner s-au poziționat acum la 100 de kilometri de Kiev, ceea ce face sens, cum zic americanii englezi, cu un fel de operațiune psihologică și aceasta poate fi o continuare a strategiei ruse față de contraofensiva ucraineană, care a reprezentat un eșec lamentabil. Și se constată, ne spune domnul Develei, că trupele ucrainene sunt la un moral la pământ, deci pur și simplu nu mai vor să meargă la luptă soldații ucraineni și sunt deja publice filmări cu comandanți ucraineni care aruncă cu grenada în proprii soldați pentru că aceștia nu răspund la comandă, nu vor să se mai ducă la război, la atac. Asta însemnând pentru ei o moarte sigură. Și atunci refuză să se mai ducă. Da. So, Mr. Develei, our friend Ovidiu Hurduzeu said that it was funny how the Western analysts was extremely disappointed when they saw Prigozhin becoming from the hero of liberty of Russia, I mean, against Putin, he became again a friend of Putin. And it seems that the West did not understood that the Russian population does not allow to break this unity. For them, it's something that they could not accept. And one more thing, vreau să precizez pentru dumneavoastră că domnul Develei este acum în Moscova, este în Rusia și are o priză foarte exactă asupra situației. So I said to our audience that you, Mr. Develei, are now in Moscow, that you know exactly what the Russians think. So let's dive in more in this situation with Ukraine. How do you see the outcomes, the continuation of the conflict? Well, again, I think it will depend on the American masters. They're the ones basically who dictate the tempo of the Ukrainian project. And they do not really care about the lives of Ukrainian soldiers. It's par for the course in as far as they're concerned. They have their own calculus. There's as you know, a U.S. election which is about to start in full swing. By late August, the campaign will begin.
And so at this point, since the Biden administration has really not much to run onto, they need to somewhat keep this this conflict as an issue, because this is pretty much what's going on now in the U.S. There's no room for dissent, and obviously, you were mentioning the treatment of Western media. In the U.S., everything is portrayed as if, you know, Russia has to be contained. Putin wants to restore the Russian Empire. He's a nostalgic. When in fact nothing could be further from the truth, because if this was the case, they would have seized Kiev early on in the current conflict, which is the last thing the Russian wants, because if one refers to the Rand Corporation report of 2019, the idea is to engage Russia so as to have it expand its resources at its peripheries, you know, in conflict like Ukraine, but also the Armenia-Azerbaijan conflict, the Syrian conflict as well. And so we could imagine that the Russian military elites, the strategists, are very much aware of this. They are very much aware of this white paper, and they are very careful about defining very specific goals, weighing pros and cons, and making sure that they put all the chances on their side, because the last thing they want is public opinion to start, you know, going against the political leadership. So it's a very delicate balance. Obviously, so far so good. The economic sanction regimes basically are like waves crashing against the rocks, and are now backfiring onto the collective West. Militarily speaking, billions upon billions of equipments have been given to Kiev, all for nothing, which is now calling into question the very raison d'etre of NATO. I mean, if an aspiring member such as Ukraine cannot benefit from NATO support to the extent we've seen it the last 17 months, and be able to record any kind of concrete result bearing on, from Kiev's perspective, recovering the land it deems belonging to it, then that really starts calling into question, you know, the very existence of NATO. And I think this is something that the collective West never anticipated would happen, but that they're going to have to deal with, and as early as next July 11th in Vilnius. So this will be very interesting to see how they will spin this whole military fiasco. Let's call it as it is. Yes. Deci, l-am întrebat pe domnul Develay cum vede continuarea situației din Ucraina. Ce se va petrece? Cum estimează dumnealui? Și răspunsul a fost că probabil depinde foarte mult de șefii administrației din Kiev, mai exact de cei din Washington, cărora de fapt nu le pasă de viețile ucrainienilor, au propriile lor calcule, se gândesc că vin alegerile anul viitor în Statele Unite. Deja din august va începe campania electorală. Administrația Biden are foarte mare nevoie ca această problemă din Ucraina să fie menținută și să o folosească în campania electorală, spunând că sprijină libertatea și democrația. Deci nu vor să se dezumfle și aveau nevoie de un incident care să reinflameze conflictul, însă lucrurile merg foarte prost pentru ei, pentru că toate fondurile investite par să fi fost irosite în van. Într-adevăr, e amuzant cum media vestică
s-a bosunflat brusc când a văzut că Prigojin cedează și nu mai vrea să se poziționeze împotriva administrației ruse. Vedem aceste retorici ale mediei occidentale care susține că Putin e un nostalgic față de imperialismul sovietic, vrea să-și refacă fostele granițe URSS, dar asta nu are sens pentru că am putea spune că e ultimul lucru pe care Putin l-ar vrea. Este de remarcat un raport al RAND Corporation, o companie occidentală de inteligență, de informații, care spunea că Occidentul vrea să reducă pârghiile rușilor în a mai administra, a mai folosi resursele, vor să implice, ca să-și irosească resursele, Rusia în conflictul din Armenia, din Siria, dar nu le-au ieșit aceste planuri, iar elitele ruse știu foarte bine această foaie de parcurs a Occidentului, sunt foarte atenți la ce spun și ce fac, pentru că nu vor să alimenteze această retorică în opinia publică internațională, cum că, într-adevăr, Rusia este expansionistă și se pliază pe ceea ce acuză Occidentul. Sancțiunile economice aplicate de Occident s-au lovit ca valurile de stânci în Rusia. Occidentul colectiv a eșuat. Toate miliardele investite pentru regimul din Kiev în armament, logistică, nu au dat rezultate și în acest moment chiar strategia Occidentului este pusă sub semnul întrebării. Dacă în 17 luni nu au reușit să conducă Ucraina la o victorie, deși ei în realitate acționaseră de mult mai mult timp acolo. So I made an observation that I mentioned that actually the West fueled Ukraine with arms and millions and billions, not only from the start of this conflict last year, but from 2014 or even earlier in the 90s. As Brzezinski, for instance, said in Atlantic Council and so many other reviews, and they accepted publicly that they send weapons in Ukraine in order to confront Russia. And I will finish the translation. Deci, am spus că, de fapt, Occidentul a pompat armament și bani în Ucraina nu numai de anul trecut, din 24 februarie, ci de mult mai mult timp, din 2014 și chiar mai devreme, după cum Zbigniew Brzezinski, un important strateg al Pentagonului, a recunoscut public în presa occidentală încă de la începutul anilor 90. Deci este semnificativ că luna viitoare, mai exact în 11 iulie, la Vilnius, va avea loc un summit NATO și să vedem pe unde vor scoate cămașa cu Ucraina, pentru că au investit foarte mult acolo, s-au lăudat că au trimis tancuri și armament, muniție în Ucraina, iar rezultatele sunt dezastroase. Domnul Ovidiu Hurduzeu, cum vedeți dumneavoastră viitoarea desfășurare a situației în jurul Ucrainei? Nu știu ce să mai cred despre această acțiune militară, fiindcă nu văd nicio o motivație militară a acestui măcel. Adică, din punct de vedere militar, ce sens are și de o parte și de alta, din partea ucraineană, să trimeată la înaintare niște soldați prost pregătiți, luați cu arcanul de pe stradă, și pe de altă parte nu văd nici Rusia care spune că vrea să distrugă armata ucrainiană. Deci ce rost, nu cred că aceasta este metoda să măcelărești niște recruți. Dacă vrei să distrugi cu adevărat armata ucraineană, te duci după
creier, adică te duci și ataci centrele de comandă, nu niște nenorociți care sunt trimiși la sinucidere de către partea adversă. Mai mult mi se pare ca o operațiune de depopulare a Ucrainei. Și nu știu, dacă rămânem la stadiul acesta de război, de poziție, de poziționare, un fel de război în genul primului război mondial, în care mor mii și mii de soldați ucrainieni care sunt până la urmă nevinovați. Nu știu ce să câștigă și de o parte și de alta. Adică, până la urmă, măcelul acesta trebuie să înceteze. Nu, și nici Federației Ruse nu cred că îi va folosi până la urmă. Adică nu reușește să-și îndeplinească obiectivul de a obține garanții de securitate. Da, Scuze. nu te mai auzi. Era microfonul blocat. V-aș ruga, domnul Hurduzeu, să-i traduceți pe scurt și domnului Develei ideile care le-ați spus. Yeah, I said, Sau dacă nu le mai pot să le spunem. In short, something is very strange with this war, because now we're in a stage where there is a massacre of innocent soldiers. I mean, soldiers that ill-prepared. I mean, soldiers that are just taken off the streets and just thrown into the trenches, and so sending these soldiers to be killed, to be massacred, I mean, by the Ukrainians, it's a crime. But at the same time, I don't see what's the benefits for the Russian, because Russian. Well, they destroyed these troops. I mean, but at the same time, they don't destroy the Ukrainian army, because in order to destroy the Ukrainian army, you should go after the centers of the brain. You know, the generals, the command centers. Not killing just ill-trained soldiers. So what's the point of these massacres? Because right now it's a massacre. It's killing soldiers, and I don't think what's the point. The only reason would be that both sides want to just depopulate Ukraine. I don't know who's benefiting. I don't think the Russian will benefit from depopulating Ukraine. But at the same time, in order to finish this massacre, Russia should finish this war as soon as possible. Yes. Just a simple observation I want to make that I think it's in the interest of Russia to prolong this war, because we notice that in this period, since this conflict started, the West goes down and the Russia goes up, economically, militarily, politically, and there are new alliances. And if Russia has been doing all those very fast, those transformation could not have taken place. And it's not only outside Russia, but Mr. Hurduzeu already said this, that Russia is making a cleanup inside their country, their society, because many
of the globalist agents infiltrated in Russia were neutralized in this 1 year and a half or more. So this is my opinion. Mr. Devele, what do you think? Well, obviously, one can only lament, the cost in human lives. I mean, I will not surprise anyone listening that the Ukrainian people and the Russian people are the same people. They have family ties going back centuries. They are the same, genetically speaking, the same people. It's the Ukrainian, the Belarus, and Russia. So one could make the argument, and I agree that it's somewhat like self-defeating. But and you alluded to it earlier, the Americans have been really taking a hold on Ukraine going back to the early 1990s, and in several waves, once more in 2004 and then in 2014, and they exert a stranglehold on this country. And the problem is trying to extricate the few individuals responsible for this massacre in Kiev, keeping at the same time in mind that those people are protected. I mean, and if you were to take them out, then who would you be negotiating with? So those are a lot of questions that have no easy answers. Obviously, there's also, and you mentioned that, and I would tend to agree that nothing of what we've been seeing in terms of evolution within Russia, Russian society, as it were, and also in its influence abroad, would have been possible without the SVO. And so somewhat, it's a dilemma. I might sound somewhat crude, but it all comes down to this proverb, that you can't make an omelet without breaking eggs. But obviously, we can all but lament about the loss of life. And this obviously has to come to an end, and the sooner the better. But keep in mind that, as Colin Powell used to say about Iraq, you break it, you own it. And so they have to be extremely careful at the highest level of the general staff in Russia and weigh the pros and the cons of basically launching that, lightning offensive all the way to Kiev. Because once you get there, you basically become an occupying power. And the environment in terms of the population around you, let's say in Western Ukraine, are not going to be as welcoming as the ethnic Russians from Donbas areas. You may find yourself exactly in the worst, where the American wants you, which is in the swamp with a guerrilla, coming at you every day, and IEDs and God knows what else. And you can make sure that the CIA is salivating at this prospect. So what is to be done? I don't know. It's not an easy solution here. Obviously, on the side of the Americans and bearing on the contract that Zelensky has signed with the investment funds, they want to depopulate the country as much as possible and fill it with migrants, cheap labor. And that's basically their plan for Ukraine. Because there's also an eschatological, if not a religious aspect to this conflict, which has unfortunately not been dealt with enough. Ukraine, as you mentioned, going back to Mackinder and then to Brzezinski, is the heart of the device, is the turning pivot of the heartland. He who controls Ukraine basically has the upper hand in going after Russia.
So for Russia, because it is an existential issue, the same way Syria is the strategic depths of Iran, Ukraine is the strategic depths of Russia. So the stakes are too high on both sides. The difference being that on the American side, there is no kinship with the Ukrainian people. If anything, they will do what they've been doing in all the countries that transnational finance has put its hands onto. They will try to do away with the sense of national belonging, this sense of homogeneous culture. They want to dismantle any kind of homogeneity in the local culture. And if it goes, in the case of Ukraine, through a culling of the natives there and replacing them with, migrant population again, transplanted population, it suits them very well. There's no problem at all for those people. Want to make the second Israel there. You heard about it? Well, I wouldn't get into this particular aspect, but Okay. I'm just talking about, the financial interests who are only interested by the bottom line. Bankers have no homeland. They just only, have interest, and those interests take them wherever that might be, and they use the war machine to open the new market. Yes. That goes back to They 10 years bought ago. millions of hectares of agricultural land. Oh, and we know that Ukrainian soil is extremely fertile, and it's got everything you can think of in terms of raw material. Okay, so let's translate from until here. Deci, domnule Velei răspunde la ce a spus domnul Hurduzeu. De fapt, și eu am spus ceva înainte, am zis că Rusia are cumva interesul de a prelungi acest război, pentru că dacă ne uităm la ce au făcut în ultimul an și jumătate sau chiar mai mult de cât a trecut din 24 februarie, deci au obținut niște rezultate pe care, dacă ar fi durat conflictul numai 3 zile sau ceva mai mult, dar în orice caz să fi fost scurt, nu ar fi reușit. Deci au obținut rezultate economice, militare, politice, noi alianțe. Sunt niște lucruri spectaculoase care răstoarnă ordinea internațională. Plus că fac ordine în interior. Sunt foarte mulți agenți ai globaliștilor pe care rușii i-au identificat și i-au neutralizat. Deci e un punct de vedere important. Deci, domnule Velei răspunde la ce a zis domnul Hurduzeu și ne spune că, într-adevăr, e foarte trist ce se petrece acolo, că ați văzut, domnul Hurduzeu spune că ce rost are ca rușii să omoare oameni angajați, trimiși cu forța la luptă ucraineni. Mulți dintre ei sunt chiar etnici români. Deci e foarte trist să vedem aceste lucruri. Domnul de Velei ne spune că, din păcate, globaliștii americani au pus mâna pe Ucraina încă din anii 90, au dat lovituri de stat în 2004-2014 și lor nu le pasă de cetățenii din Ucraina. Sigur că dacă ar fi atacat Kievul, atunci pe cine să mai dea vina rușii? Adică cu cine să mai negocieze? Dacă mai sunt acolo lăsați în viață niște comandanți, măcar ai șansa că poți să mai speri la niște negocieri. Pe urmă, dacă Rusia se duce către Kiev să cucerească acolo, cu siguranță ei nu vor mai fi la fel de bine primiți cum au fost primiți în Donbass. Populația de acolo va fi în opoziție față de trupele ruse și atunci ar pune în ipostaza în care au fost trupele americane care au invadat foarte multe țări și populația de acolo îi urăște pur și simplu. De asemenea, domnul de Velei ne spune că e complicat să ne pronunțăm ce ar trebui să facă rușii sau cum ar fi corect din punct de vedere moral. Și îl citează un aforism celebru care zice că nu poți să faci o omletă fără să spargi ou.
sau cum a zis Colin Powell, că dacă ai spart problema, e a ta. N-ai decât să o gestionezi, după cum te pricepi. Deci, ce este de făcut nu este o soluție simplă, dacă să te duci pur și simplu să anihilezi conducerea Ucrainei. Este de remarcat că Zelensky, președintele ucrainean, a semnat un contract, din câte ne spune domnul Develei, pentru depopularea Ucrainei și el dorește ca acolo să fie aduși lucrători ieftini. Deci, sau pur și simplu cetățenii altor state. Eu am adus în discuție și ipoteza de a fi creat acolo Israel 2, noul Israel, despre care s-a tot vorbit. Domnul Develei a zis că e o chestiune delicată, e greu să ne pronunțăm, dar există și o latură escatologică sau chiar de geopolitică mai profundă, așa cum Mackinder, Brzezinski sau alții au observat, au subliniat. Ucraina are un statut foarte important pentru Eurasia, pentru Heartland, pentru că cel care controlează Ucraina va putea controla Rusia. Deci, pentru Rusia este o situație de amenințare existențială. Pentru americani e un mod de lucru să folosească populația unei țări, să o sacrifice. Ei au făcut asta peste tot, au desființat omogenitățile naționale, s-au infiltrat, au creat acolo disensiuni. De asemenea, deci domnul Develei ne spune că ar pune pe prim plan interesele financiare și se știe într-adevăr că 3 companii americane au cumpărat 17 milioane de hectari agricol, cel mai bun teren agricol din Ucraina. So 17 millions have been bought by 3 American companies, actually by the globalists. Da. Domnul Hurduzeu, vă rog să ne spuneți și dumneavoastră cum vedeți cele spuse de domnul Develei. Da, domnul Develei are dreptate în ceea ce spune. Marea mea îngrijorare este că acest conflict vrea din ambele părți să se prelungească. Și această prelungire este foarte periculoasă, mai ales pentru vecinii Ucrainei și mă refer în primul rând la noi. Fiindcă dacă se merge din escaladare în escaladare, la un moment dat, România va fi implicată. Deci rușii, într-adevăr, nu au niciun interes să cucerească Kievul. Probabil că Prigojin sau armata bielorusă e ca un fel de element de presiune, dar nu cred că se vor avânta rușii să cucerească Kievul. Însă nu exclud ca România să fie implicată și într-un mod foarte, foarte plauzibil. Gândiți-vă că până la urmă aceste avioane F-16 vor fi furnizate Ucrainei. Ei, ucrainenii nu prea mai au aeroport și de unde aceste avioane să poată să decoleze. Și ele vor decola de unde? Din România. Din România și din Polonia. Sunt țările cele mai vizate. În momentul când avioanele F-16 vor decola din țara noastră, noi suntem parte din acest conflict. Și nu uitați că în ultimul timp s-a întâmplat un lucru important și s-a vorbit în presa românească, s-a vândut pe repede înainte hidroelectrica. Ei, cine deținea pachetul de acțiuni majoritar? Mi se pare Vanguard, fondul proprietății, care de fapt e Vanguard în România. Deci americanii, dacă vă uitați bine, americanii își cam lichidează afacerile în România. De ce și-ar lichida americanii afacerile în România dacă România e o țară sigură, e o țară NATO și așa cum se spune.
Deci sunt niște lucruri foarte, foarte complicate. Vedem că Ungaria este din ce în ce mai spre partea rusă, de partea rușilor. În Transilvania lucrurile sunt așa cum sunt. Deci în momentul în care Occidentul va fi disperat și într-adevăr Ucraina va fi pe punctul de a pierde totul, de a pierde lupta împotriva rușilor, ei vor căuta să deschidă un alt front, așa cum s-a întâmplat și în Vietnam. Deci să nu credem că acest conflict, în momentul în care se va prelungi, el va fi restricționat doar la teritoriul Ungariei. Odată și odată vor intra niște țări de care Occidentul nu le pasă. Și aceste țări, primii candidați, sunt România și apoi Polonia, într-un fel, și țările baltice. Deci, aceasta este problema cu continuarea războiului. Este foarte periculoasă continuarea sa și să nu ne bazăm pe acel articol 5 al NATO, fiindcă la un moment dat sunt discuții în Statele Unite ca acest articol să fie supus legislației Constituției americane, legislației americane și el să nu poată intra în acțiune decât în momentul în care Congresul își va da aprobarea. Deci mi-e tare frică că dacă războiul nu se încheie într-o formă sau alta, va fi o escaladare și care vor fi implicați și vecinii Ucrainei. Da, foarte, foarte bune observații, domnul Ruzeu. O să urmăresc să le traduc pe scurt și domnului Devele. So, Mr. Devele, you had a short interruption. I was running out of power, so I had to. I hope it's not Prigozhin coming into Moscow. No. No, Either okay. way, it's far from here. So, Mr. Hurduzeu said some very interesting things, and I will translate very shortly for you. Okay. He said that, in his opinion, this prolonging of the conflict is very dangerous, and it is possible that if the things are escalating more, Romania, our country, could be involved. And he explained why. Because, for instance, if United States send this kind of planes, F-16, to Ukraine, Ukraine has no, cum se zice, aeroporturi? Airports. Airfield, yeah. Airports, airfield, military airfields. So, where from these airplanes will go up? Not from Ukraine, but from Romania or Poland. But in this situation, Romania or Poland will be considered by the Russian as involved in the conflict, and they will be legitimized to respond in a military way. Another point, in the last few weeks, it was a very unfortunate fact that happened in Romania. A power plant, Hidroelectrica, was sold very fast, and it was property of with some connections with this Vanguard firm from United States. Why do they end their business in Romania? Maybe they know that it is not. So the Americans sell off almost all their business in Romania right now. Almost all their business, yes. Mr. Hurduzeu said that when the West will be disparated, they will have no problem to
involve other countries, not only Ukraine, but Romania, Baltic countries, Poland, Like it and happened in Vietnam. I mean, it is very dangerous. I mean, and we cannot count on the Article 5 of NATO because, they have some kind of interpretation, and it is possible that if Romania will be involved in the conflict, NATO will not defend Romania. I would like to, vreau să-l întreb pe domnul, I would like to ask you, Mr. Devole, because you know better than I, there is talk in United States that this famous Article 5, NATO Article 5, will be submitted to American legislation in the way that it will get into effect only when the American Congress will agree if there is the situation there. I mean, if it really the case, So this means that countries like Romania, if they get dragged into this conflict, at a certain moment, the Americans say, well, you're a NATO member, but we cannot help you immediately because, we have to get approval from the Congress, and the Congress doesn't agree, So they will send you weapons, they will sell you money. It's exactly the situation that, and you provide the security guarantees. Yeah, no security, basically no security guarantees, and because in this way, I mean, Europe will get dragged into it. Into the conflict, and that's what United That's States. what the US wants, to rebuild their economy. Let's make no mistake about it. If you recall, in late August 2013, when in Syria, we were at the time hearing a lot about the famous red lines, and this so-called chemical attack was staged, and they were prompt to blame the Syrian leadership for the use of this chemical agent in Ghouta. And there was talks about an intervention, direct military intervention into Syria, involving at the very least the US, the UK, and France. And I remember that Hollande at the time was one of the most zealous participant in this, And since the French Constitution, since 2008, does not require the French National Assembly to give its green light for the country to engage in a conflict, it was all on Hollande's shoulder, and he was willing to please his masters. Difference is that as he was about to go ahead and engage France into a conflict that does not concern it, the UK, which still has a strong parliamentary tradition, realized that, in Parliament in Westminster, there was no majority in favor of such military adventurism. And Obama himself, when he realized that Russia was lining its ships, so you had to go through Russian warships in order to get to the Syrian coastlines, somewhat remembered that you got to get congressional approval before you go to war. So you see, it's very elastic notions. What we know in the case of Ukraine is that, as you rightly mentioned, they want to try to extend it as much as possible. We're in this, the neocon think like this. They're very cynical people, and it's all about opening markets and getting their colleagues on Wall Street to feel concerned that this is a viable venture. So the people in the State Department, Victoria Nuland is now occupying the #2 spot since Wendy Sherman was pushed aside. So she's got the wind in her sails.
this only indicates that there, anyone who might get cold feet has been now removed from the equation, and Ukraine is her project. It's always been her project, going back to the early 90s. And except for the time when she was U.S. ambassador to NATO, she was always tasked with the Ukrainian and former CIS countries. So she's made her life, and she's dedicated her whole life to this, and she harbors a particularly strong animus toward Russia. This is a family issue. Gonzalo Lira talked about it in detail last year. And so those are the people now who are in charge of the Ukraine project. You have to add to this that Ukraine is essentially an American satrap. I mean, high-level senior U.S. politicians all have investments in Ukraine. We talk about the Biden, but that's not just the Biden. We're talking about Mitt Romney. Mitt Romney is a Republican. The Pelosi, the Kerrys. So everybody is involved in this. And if the Ukraine project goes wrong, we already saw how panicked they were when, in the wake of the SVO, the Russian troops got their hands on the biolabs. And they were in panic. They were told the Ukrainian Ministry of Health, was prompted by Zelensky to, go ahead and burn all the documents. So we know what they were doing there through Black & Veatch and Metabiota and Rosemont Seneca Partners. And the Department of Defense through the DTRA has been weaponizing pathogens with genetic particularities there for at least since 2005. So following the Orange Revolution, so-called Orange Revolution. So Ukraine is a gallery of horrors. We have no idea, what's been going on there for the last 15, 20 years. But at some point, the Americans are not going to let go, because for personal reasons, it's the whole political establishment that's involved. If they lose this, they will be exposed for what they really are to those millions of people who don't necessarily, try to inform themselves. And it will look like worse than anybody could have thought. It's not just a simple, okay, I concede defeat, let's have a negotiation. I will withdraw with honor, as in Afghanistan. No, this is deeper than that. We have political dynasties who have a lot riding in Ukraine, and as I said, the national security state itself has been investing billions doing research on those biological weapons. And if the Russian intervene, it's also for a simple reason, above and beyond preventing a genocide in Donbass, which was apparently military operation from the Ukrainians, was to take place on March 9th. So they had to move. But also because there was strong indication that in those biolabs, they were about to weaponize some gain of function pathogens. And there were already attempts to try to get means of deliveries on the Russian territories using some drones. The Turks were approached on this. They actually turned the Ukrainians down, but they were planning on using birds migration routes to do so. So this is where we are now. To translate. Așa. Deci, domnul Hurduzeu a formulat o întrebare pentru domnul Develei. Ce părere are dumnealui despre aplicarea articolului 5 de către Statele Unite? Pentru că pare destul de complicat. SUA, ca să se implice din partea NATO, trebuie aprobări din partea Congresului și sunt șanse mici.
Și domnul de Vilei a fost de acord că treaba e complicată, iar în ceea ce privește extinderea conflictului, despre care am vorbit mai devreme, spunea că asta nu e doar o probabilitate, este exact ceea ce vor, ceea ce își doresc, extinderea conflictului. Și dar lucrurile sunt complicate și a dat ca exemplu o situație din august 2013, când a fost depășită o anumită linie roșie, cum se spune, și anume un atac chimic înscenat în Siria, în provincia Houta. Și conducerea siriană a fost acuzată prin atac sub steag fals de gazarea propriului popor, de propriei populații și, bineînțeles că era un fals, dar imediat țările occidentale, o parte dintre ele, au luat inițiativa să treacă la o invazie a Siriei. Și aici era vorba de SUA, Franța, Marea Britanie și Polonia era foarte vocală în susținerea acestei narațiuni. Franța, de exemplu, era favorabilă acestei inițiative, deși Constituția Franței nu permitea la acea oră. Președintele François Hollande sprijinea această inițiativă la comanda stăpânilor săi occidentali, din această ocultă cazară. Marea Britanie la fel urmează o tradiție de a invada, încalcă toate prevederile parlamentare. Deci e o elită, noi, de oameni care trec la niște acțiuni în folosul propriu. Obama, la fel, un alt exemplu, când era vorba de un anumit conflict cu Rusia, a trebuit să mute niște vase maritime, dar a avut nevoie de aprobarea Congresului. Sunt niște noțiuni foarte elastice pe care este dificil să le analizăm în detaliu cum se vor derula. Dar în Ucraina primează interesele financiare, vor să deschidă piețe, să lărgească afacerile Wall Street-ului în opțiuni care să fie viabile. O vedem, de exemplu, pe Victoria Nuland, cum încă din anii 90, cu toată echipa ei, chiar unii fac parte din familia ei, merg pe această linie foarte ofensivă. Ea a fost ambasadoare la ONU. Victoria Nuland was ambassador at UN or NATO? You said NATO, I think, but NATO? NATO, yes. I didn't know that there is this notion to be ambassador of NATO. To NATO, yeah. To NATO headquarters in Vienna. Okay. Deci a fost ambasadoare la cartierul general al NATO din Viena și toată viața și-a dedicat-o pentru aceste scopuri ale elitei globaliste. Pe ansamblu, Ucraina a devenit un centru controlat de americani. Toți marii politicieni americani au afaceri în Ucraina. Nu e vorba numai de familia Biden, despre care știm, dar și de familia Romney, Kerry, Pelosi, cu odraslele acestora, cu toții sunt implicați în afaceri în Ucraina. Dacă acest proiect din Ucraina pică, atunci elita americană intră în panică, democrații, neoconii. Am văzut un alt exemplu că au construit în Ucraina tot felul de biolaboratoare, dar au fost dispuși la îndemnurile lui Zelensky, chiar Organizația Mondială a Sănătății, să ardă tot pe acolo, să șteargă urmele. Au fost implicate mari companii farmaceutice, Metabiota și altele, au generat agenți patogeni încă din anul 2005. Deci e o întreagă nebunie ce are loc în Ucraina. Nu știm ce au făcut în ultimii 25 de ani de la Revoluția Portocalie, în 2004. Ucraina a devenit o galerie a războaielor, a proiectelor războinice. Dacă acest proiect pică, toate elitele astea globaliste vor fi expuse. Deci nu e atât de simplu să credem că ei își vor muta agenda cu alte țări, pentru că deja lucrurile au ajuns foarte
adânci, toată această dinastie politică este implicată, dacă va fi demascată, va fi dezastru pentru ei. Chiar și securitatea națională, Departamentul Securității Naționale este implicat, se știe că a investit miliarde de dolari în echipamentele laboratoarelor biologice din Ucraina. Dacă Rusia n-ar fi intervenit în stoparea genocidului din Donbass, atunci ar fi fost un dezastru acolo. Trebuie să găsim o cale de a rezolva conflictul. Deci Rusia a luat aceste teritorii, însă nu se știe cât va mai putea funcționa strategia. Let's move to the end of this debate, and I want to formulate a question, and you, Mr. Develay, are expert on this. I want to clarify for our audience who is right in this conflict, because the Western narrative says that Russia took an invasion unprovoked, very brutal, to a sovereign country, Ukraine, and Vladimir Putin is a criminal, and Russians have no reason to invade Ukraine. And which is the response? But let's ask first Mr. Hurduzeu, because it's his turn to answer, and then we'll end with you, Mr. Develay. Deci, dragi telespectatori, i-am întrebat pe cei doi invitați cum se poate înțelege din punct de vedere juridic acest conflict din Ucraina, pentru că știm, în mass media ni se spune că Rusia a trecut la o invazie brutală, nejustificată asupra unei țări suverane, Ucraina. Ce altă interpretare am putea vedea? Domnul Hurduzeu. Aceasta este narațiunea propagandistică care s-a... și am văzut. Problema este că toată mass media oficială și mare parte din mass media asta alternativă este cumpărată într-un fel și deci nu mai funcționează ca jurnalism echidistant sau ca un jurnalist. Sunt, cum le spunea Ceaușescu, oficine, pur și simplu. Dacă comparăm cu ceea ce se întâmpla în anii 60 cu războiul din Vietnam, eu încă mai eram copil și totuși îmi amintesc, atunci mai existau ziariști care spuneau adevărul despre acel război, despre masacrele care s-au... Dar acum, pur și simplu, mass media, care a fost corporatizată, este în mâna marilor corporații, sunt câteva corporații media, sunt pur și simplu o prelungire a serviciilor secrete. Asta o vedem foarte bine. De ceea ce se întâmplă în România cu mass media din România se întâmplă absolut și în Statele Unite și peste tot în Occident. Deci masele sunt manipulate, manipularea este. Și atunci este ușor să faci o narațiune, să dai vina, să spui că Rusia a invadat, și ceea ce este un nonsens. Adică, da, bun, a invadat, dar de ce a invadat? Niciodată nu se spune, dar de ce a invadat? Și mai este o narațiune că Rusia de fapt nu se va mărgini numai la Ucraina și că va invada toată Europa și va invada și România și noi trebuie să... Și atunci se creează în mentalul popular, ne întoarcem la războiul sovietic, adică există... Se apasă pe niște butoane foarte bine calculate, adică sunt maestri în psihologia umană. Și Occidentul este mult mai bine pregătit în acest domeniu decât Rusia.
Deci ei, după mine, au câștigat războiul, ceea ce se spune hegemonia culturală. Și după cum se vede, nu se poate în aceste timpuri hegemonia culturală și războiul propagandistic este foarte important, este poate mai important decât războiul militar. Bine, și care sunt motivele Rusiei? De ce au trecut la o operațiune militară? Motivele Rusiei sunt existențiale. Deci sunt existențiale. Deci Rusia, dacă nu câștigă și nu-și asigură zona de securitate, ea dispare. Adică va fi dispare în sens ca stat unitar. Deci Rusia are o foarte mare motivație și în acest război. Și ea nu poate să piardă. Și asta o știe și Occidentul, că nu poate să piardă. Deci, dar în același timp nu escaladează și escaladează. Deci unde se va ajunge? Adică eu mă bazez că totuși în Statele Unite, și asta sunt absolut convins, în Statele Unite încă mai sunt forțe care se opun acestor aventuri, că de fapt sunt niște aventuri și care până la urmă vocea rațiunii va fi și în Statele Unite, va avea de câștigat. Fiindcă nu se poate ca numai Rusia adică dacă în Statele Unite nu există niciun voce a rațiunii să pună stop acestui război în Ucraina, ne așteaptă al treilea război mondial. Dar cred că, v-am spus, există, fiindcă pentru americani, de fapt, pericolul real este China, din punct de vedere geostrategic. Deci nu Rusia și Statele Unite, în actualele condiții, nu pot să lupte pe două fronturi. Deci, da. Mulțumesc. O să traduc pe scurt domnului de Velei acest răspuns. So the answer of our colleague, Mr. Ovidiu Hurduzeu, is that we can notice that the Western media now is nothing to do with the real journalism. It's just a propaganda. And he remembers that when he was younger, during the conflict in Vietnam, there were still real journalists that dare to say the truth. Now there is nothing like this. It's only propaganda, mostly. So the narrative of the West is that they avoid the question, why did Russia invade Ukraine? They don't give any answer. They just said that Russia is an imperialistic country, Putin is a dictator, and there is no reason. And also they say that Russia does not want only Ukraine, but after Ukraine they will take Romania and many other countries. So it's a threat to all mankind, Russia. But in reality, the Western institutions of media and social, they know what button to push on because they are real masters of psyops. In Mr. Hurduzeo's opinions, on this field of psyops, the West already won the war. They have this cultural hegemony. And I asked Mr. Hurduzeo, okay, but which are the Russians' reason to start this special military operation? And he said that is an existential threat for Russia, a matter of security. Russia does not allow to lose this situation because if Ukraine gets in American hands, the Russia is finished. But Mr. Hurduzeo hopes that in US
there are still people that can effectively oppose to this plan, and otherwise it will start World War III. Because the real danger for United States is China, not Russia. And my opinions here, and then I will let you answer. They wanted to conquer Russia first because they consider it's weaker, and then China. And in this two steps plan, they wanted to block this rising of multipolarity, because multipolarity, it seems that there are two opponents of this American unipolarity, Russia and China, and they consider Russia is weaker. And something that I want to ask you, Mr. Devilay, one of these opponents in United States about Mr. Hurduzeu spoke. You think it's Trump and his white hats, I don't know, alliance of patriots? They represent a real opposition to these globalists? Please. Well, let's address this in three parts. The first part is you asked me, was Russia justified in initiating the SVO? Well, the answer is, the short answer is yes. When it comes down to the use of force, international law, i.e. the UN Charter, provides for two case scenario. The first one is when the UN Security Council allows such use of force to take place without a veto. The second is in the case of self-defense and or defense of others. In the context of the situation that matters to us, Russia technically could have proceeded and applied the doctrine of defense of others as early as 2014, when the neo-Nazi battalion invaded the Donbass area and proceeded to massacre its civilian population. It turned out that the self-organized militia managed to militarily freeze the lines and prevent this from taking place. This paved the way for the farce of the Minsk Accord. I say farce because we know now that this was a farce, owing to the admissions of Merkel and Hollande and Poroshenko. Poroshenko, we knew about it. And so technically, we could even further the argument that Russia was justified in using force to the extent that it was the only party to the Resolution 2202, i.e. the Minsk Accord, to abide by its obligation, and Annex 2 of the resolution explicitly called for every party to the accord, either jointly or separately, to do everything in its power to ensure the implementation of the resolution. So to the extent, one of the main points of the memorandum of 2014, September 2014, there were 15 points in that memorandum. Let's look at the top three. Ceasing the bombarding, the shelling of civilians. This was never implemented. So on this point alone, Russia was justified in using military means in a proportionate fashion to do so. Second of all, to ensure the right of Russian-speaking minorities to speak their language. This military operation basically ensures that those rights will be respected. And the third one, the allowing of autonomous status to be initially discussed, owing to the availability for the Republic of Lugansk and Donetsk to designate their own
representatives to engage then into negotiating process with Kiev. Well, we know Kiev from the get-go violated those terms, because they come up with their own handpicked people to represent the people from Donetsk and Luhansk. So technically, since 2014, Russia was entitled legally to invoke a variation of Article 51. Now, as I was alluding to earlier, since 2014, we've had a dramatic worsening of the security situation dealing with WMDs, which are the border of Russia. And we have had outbreaks, cholera outbreaks, bubonic plague outbreaks, going back to 2011, but more so after 2014. 2014, 2015, 2016, every year there were outbreaks of pathogens, swine flu, Zika virus, H1N1, if you remember, which was kind of like the ancestor of the COVID, right? So we know now, looking back, that the longer Russia waited, the more, they were, playing with their own national security by allowing, the Americans to develop the means to deliver those pathogens. So that basically answers the question as to the legality of Russia military intervention, which again is not a war. They haven't declared war. It's proportionate. It represents a means which could, there was no other means available except military means in a proportionate manner. And to prevent imminent harm, Russian intelligence got their hands on the military plans of the Ukrainian High Command. And it's all published on the website of the Russian Ministry of Defense. And the plan was for, March 9th. So they basically, if you take into account the logistics and putting together something of that scale, they acted in a way so as to prevent imminent harm. The second point you made was about the media treatment. Okay, go ahead. All right, but Yeah. let's translate. Hmm. Deci, domnul Develei spune că va răspunde în 3 părți la chestiunile ridicate. Prima dintre ele, cum poate fi justificat acțiunea militară a Federației Ruse în Ucraina? Și dumnealui ne spune că ONU, mai exact Carta ONU, justifică utilizarea forței pentru 2 scenarii, 2 tipuri de situații. Mai întâi, când Consiliul de Securitate al ONU este întru totul de acord în a aproba o astfel de acțiune de folosire a forței, sau, într-o altă situație, când, potrivit articolului 51 din Carta ONU, statele au dreptul la autoapărare până când intervine ONU. Și aici autoapărarea poate fi proprie sau colectivă. Ei bine, acest al doilea caz se circumscrie conflictului din Ucraina pentru că Rusia a aplicat dreptul de apărare colectivă începând cu anul 2014, când batalioanele neonaziste ucrainene au intrat în Donbass și au început să supună populația la genocid. Au început să fie formate miliții și trupe de separatiști ruși, de etnie rusă, care s-au opus, au fost niște conflicte și pe urmă a survenit farsa acordurilor de la Minsk. Domnul Develei subliniază că a fost o farsă pentru că în anul 2022 s-a văzut cu cât cinism Petro Poroșenko, Angela Merkel și François Hollande au recunoscut cu așa o criminală indiferență că, deși au semnat acele acorduri, n-au avut niciodată intenția să le aplice. Deci, la ce le-ați mai semnat dacă n-ați vrut să le aplicați niciodată? Deci a fost o farsă. Așadar, Rusia a fost justificată când a văzut că nu sunt respectate acordurile la Minsk să intervină în favoarea populației din Donbass și aici
Mai trebuie remarcat că din acordul de la Minsk au fost încălcate prevederile semnate atunci. Din cele vreo 15 puncte ale acordului, domnul de Velene dă ca exemplu câteva care au fost flagrant încălcate. Unul dintre ele era încetarea imediată a focului, ceea ce nu s-a respectat de către ucrainieni, au continuat să bombardeze pe ruși. După aceea, dreptul minorităților ruse de a vorbi limba proprie nu li s-a permis, iar un al treilea punct se prevedea un statut de autonomie al regiunilor Lugansk și Donetsk și acestea să aibă negocieri în acest sens cu Kievul. Dar toate aceste puncte au fost încălcate și Kievul și-a pus proprii oameni cu care chipurile să negocieze. Aceștia, bineînțeles, că au trădat populația din Donbass. Deci a fost încălcat acordul de la Minsk și pe baza articolului 51 Rusia nu a mai avut efectiv o altă soluție decât intervenția militară. Escaladarea a început cu anul 2011, dar a continuat în 2014, 2015, 2016. S-au folosit arme foarte puternice, bombardamente, inclusiv biolaboratoare. Au fost creați agenți patogeni, cum ar fi Zika, H1N1, strămoșul COVID-ului, cu care ne-am confruntat ulterior, începând cu 2020. Și s-a văzut cu cât Rusia a amânat mai mult intervenția militară, cu atât amenințarea pentru propria securitate națională a crescut. Și subliniază domnul Evelei, acesta nu este propriu-zis un război, ci este o operațiune militară specială. Inteligența rusă, serviciile secrete, au detectat din planurile ucrainienilor că pregăteau o ofensivă asupra populației din Donbass și poate chiar asupra Rusiei și ei au trebuit să intervină. All right, so we may go to the second point about media. I'll be shorter on the media. Producer, dacă doriți să interveniți, să completați, vă rog. Ok. Da, un singur lucru aș vrea să spun. Nu trebuia nici în 2014 să ajungă la această situație. Adică eu nu știu cum Rusia, când această Ucraina este atât de importantă pentru existența însă a statului rus, cum a putut fi lăsată nu din mâini, lăsată ca o anumite forțe, deci Occidentul, să pătrundă, să folosească Ucraina ca trambulină împotriva Rusiei. Eu sunt convins că Uniunea Sovietică nu ar fi permis niciodată acest lucru. Deci nu trebuia să se ajungă la război. Adică Rusia trebuia să controleze mult mai bine situația, să gestioneze mult mai bine situația din Ucraina încă din 1990. Să nu lase ca această țară să fie pur și simplu infiltrată de forțe care sunt anti-ruse. Și deci s-a ajuns la conflictul acesta, care acum escaladează din ce în ce mai mult. Bineînțeles că au fost anii 90, anii Elțen, când Rusia era foarte slabă și nu putea dar ar fi trebuit să negocieze de la bun început cu americanii, să spună Ucraina este pentru noi o țară, o frontieră, de fapt, nici măcar o frontieră de interes național, așa cum Statele Unite consideră Mexicul. Deci nu ar putea Rusia sau altă forță din lume să intre în Mexic și să facă ce s-a întâmplat cu Ucraina. Da, o să vă spun și eu părerea mea.
că nu vreau să prelungim foarte mult emisiunea, dar să ne amintim că din 1991 Ucraina nu mai era sub administrație rusă și atunci, cel puțin formal, rușii trebuiau să respecte Ucraina ca un stat suveran. Ei au urmărit să respecte tot felul de acorduri, inclusiv acordurile de care vorbim domnul Revelei de la Minsk, dar Occidentul și președinții ucraineni au mințit. Au spus, da, vă dăm garanții, vă asigurăm că o să fie bine, și au mințit și nu a fost așa. Atunci ei nu puteau să intervină militar, pentru că au zis, hai că mai facem un acord, mai sperăm. Să aibă o mult mai bună soft power și să aibă o conducere care să fie de partea lor. Adică... Și cum chiar dumneavoastră ați spus, Rusia, după anii 90, ea însăși nu era o țară atât de puternică. Sub Elțin era tot o colonie a americanilor. Deci, abia după ce a venit Putin în anul 2000, au putut să... Rusia însăși era infiltrată. Deci, cum să aibă o poziție fermă când chiar Rusia era pe punctul de a-și pierde total suveranitatea? Da. I will translate now for you, Mr. Develay. Mr. Kurduzeu put the following question. Why did Russia allow Ukraine to be infiltrated by Western agents in 90s years? And we conclude to an answer, and we agreed that in 90s years, Russia itself was penetrated by the West, by the globalist agents, and they wanted to follow a way of respect sovereignty of Ukraine. They made some agreements as Minsk, but the West cheated, and the situation escalated to this point of non-return. But we don't want to develop very much this point. Maybe we should go to the second point of our analysis about media. Yes. So while the media basically, Mr. Ordozeu mentioned Vietnam earlier, and Vietnam was, I guess, in a way, the golden age of professional journalism. Even Hollywood actually used to make interesting movies back in those days. We all recall All the President's Men, which chronicled the Watergate investigation, etc. We also had people like Daniel Ellsberg, which passed away recently. And so, obviously, the idea of U.S. servicemen, conscript, as it were, coming home in black body bags and being filmed every night on the newscast as coming out of the military transport plane left an indelible mark on the U.S. public consciousness. And the Department of Defense obviously learned from those mistakes. And by the time another war profiled itself in 1990, they had completely rebooted the whole media aspect. So we got to know about the term embedded. And so under the pretense of making, available and kind of a proximity with the military, staff, access to the media through the embedding concept, the idea was, if we can't fight them, we have to absorb them, dangling in front of them the notion that they will be right up and center, but we are in a better position to control the content of the narrative. And so in that sense, careers increasingly became made and unmade also through the consolidation of the media. Back in the 1970s, there was a variety of outlets, media outlets. By 1996, everything was reduced to 6 major conglomerates. And all those conglomerates relied on
advertising to basically finance their content. And so most of the donors were the national security state. And it got to a point where, basically, if you were not towing the line of the national security state, you would be out of a job. And from this recently passed away German reporter, we learned, I think it was in 2017 or 2018, he explained how, he used to work for a major German outlet, might have been Die Welt, I think. And he explained how they were getting this, I would say, the German intelligence service, but the German intelligence service was getting their talking points from the CIA. And so it was almost like a reversed version of what we had seen on the other side of the world 30, 40 years ago, when after, through the democratic centralism, resolutions were adopted after a long night of discussions in Moscow. And in the morning, that version would then be distributed to all the brother parties in the Eastern Bloc. Well, this is the same thing we're seeing now in the Western Bloc. Same method. And basically, information is asepticized. And I remember that during the Iraq War, the lead up to the Iraq War, there was not even the space of rolling cigarette paper in terms of an alternative viewpoint. When someone like the late U.S. Ambassador Joe Wilson III attempted to deviate from the script by going to Niger and publishing his op-ed in the New York Times bearing on what I did not find in Niger, i.e. the enriched uranium cake, he was immediately sanctioned, and his spouse at the time was a covert CIA operative. And it is a federal crime to reveal covert operative's identity. Well, that did not stop people like Scooter Libby, who at the time was the chief of staff of Dick Cheney. And we know now the leak came from him. Her career was pretty much over because obviously, but that endangered a lot of people, because basically she had built a whole network of informants. And those people's life were now, in jeopardy, obviously. So the very notion of the national security interest, notwithstanding being affected through this leak, Scooter Libby essentially got a slap on the wrist, and for all intended purposes, George Bush Jr. Issued a pardon on his way out. So he was basically allowed to go scot-free. So now we're 20 years later, and I'm sure I'm not stateside, but I can imagine that surrounding the Ukraine file, what I remembered bearing on Iraq is now 20 times louder. I mean, when you see how the entire Western establishment, pulled all the stops for Zelensky to speak at national parliament sessions, to appear at the Oscar, to appear at the Festival of Cannes. I mean, the list is endless, obviously bearing and owing to those stakes we mentioned earlier existing in Ukraine and involving the the very heart of the U.S. political class and the Wall Street condominium. Obviously, all the stops were pulled, and we saw that they basically, not unlike what they did during the Trump years when they created a parallel reality out of thin air at the tune of $35 million of U.S. taxpayer. And they basically decided, and I think it was actually something that Lindsey Graham used to say, once national security states got it in for you, they can get to you every which day till Sunday. They run the United States. Those people have deep pockets. They have connections everywhere. And through the media, they can forge
consent from the American people by just engaging in demonizing campaigns. And Vladimir Putin, in that sense, is treated the same way as was Bashar al-Assad, Muammar Gaddafi, and Saddam Hussein. It's the same playbook. They never change, they never deviate. The American public is extremely impressionable. It's this kind of popular culture. Hollywood plays a role in it. You've got the baddie and you've got the goodies. They are, as you said, the white hats. And they designate, they design, they choose who is going to be the villain du jour. Simple as that. Okay, let's translate. Deci, un al doilea subiect care merită abordat este cel referitor la punctul de vedere al media, cum acționează media. Domnul Hurduzeu ne-a vorbit într-adevăr despre faptul că în timpul războiului din Vietnam încă mai existau jurnaliști adevărați. E adevărat, confirmă domnul Develey, și în America erau încă oameni care aveau curajul să critique stabilimentul american în acea perioadă. Chiar Seymour Hersh a luat un premiu de jurnalism regarding Vietnam. My lie, we lie, yeah. Yes. Și Hollywood, de asemenea, a avut curajul să facă niște filme în acea perioadă în care puneau SUA într-o lumină mai proastă. Scandalul Watergate a apărut tot în acea perioadă. Un jurnalist, David Helborg, care a murit recent, de asemenea, și-a câștigat renumele spunând adevărul. Deci da, pe vremea aceea încă mai era jurnalism adevărat. Acum s-a popularizat această idee cu agenți secreți ai Statelor Unite care umblă cu genți negre, cu avioane militare și mituiesc în stânga și în dreapta. S-a infiltrat această idee în conștiința colectivă și pare că ei rezolvă tot. În 1990 au restartat media cu pretextul că dacă vrei să lupți împotriva cuiva, trebuie să-i absorbi narativa, adică să controlezi media din țara respectivă. Și într-adevăr așa au făcut. We saw this in Yugoslavia and in Romania. Maybe you don't know, but Soros was the first one who came after the so-called revolution in Romania. And he started to grab all the institutions and he made his own network. And then those people were pushed in front of administration. Deci spuneam, și cred că domnul Hurduzeu e de acord cu mine, că primul avion care a aterizat după lovitura de stat din 1989 a fost al lui Soros, care a venit cu geamantanele de bani și a creat o rețea și oamenii pe care i-a susținut au ajuns să conducă România. Continui traducerea, deci au făcut, deci aceste criterii ale media impuse în public erau de natură să creeze sau să anuleze cariere. Adică dacă mass media se punea pe tine, erai terminat. În 1965, într-adevăr, părea că sunt multe publicații în Occident, dar în realitate toate erau finanțate de aceleași 6 mari corporații. Și dacă nu erai de acord cu narațiunea ulterior oficială, cum s-a ajuns în anii 90, rămâneai efectiv fără servicii, ca jurnalist. Și ne spune domnul Develey de un jurnalist german, nu mai știu cum îl cheamă, the name of this German journalist, I forgot his name. I forgot, yes. Yes. Yeah, I forgot too, yes. Yeah. Deci el este foarte cunoscut, poate domnul Hurduzeu și amintește, nu știu, că el a mărturisit că presa din Germania este controlată de serviciile secrete americane, CIA. S-a ajuns practic în Occident la un control tiranic al presei de genul cum era în epoca sovietică în sfera de influență a URSS. Deci tot așa, un gen de tiranie.
Sigur, ei se laudă cu democrație, libertate, dar astea sunt doar lozinci. Sunt aceleași metode de reprimare. Ne mai dă domnul Devereu un exemplu că în timpul conflictului din Irak, în 2003, nu mai puteai să spui nici cât un petec de hârtie, să faci un articol, cât o hârtie de țigară, ca să exprime o idee contrară narațiunii oficială, pentru că imediat erai scos din schemă. Și ne-a dat exemplu unui diplomat care a îndrăznit să zică ceva potrivnic politicii față de Irak și imediat a fost sancționat. A devenit o crimă de stat să ai o altă opinie. Ei folosesc pretextul că e chestiune de securitate națională și atunci distrug pe oricine le stă în cale. Acum, după 20 de ani, vedem că scenariul din Irak este aplicat față de Ucraina. Tot stabilimentul occidental îl laudă pe Zelensky, e propus la Oscar, la Cannes, la toate premiile, e o adevărată nebunie. Toată clasa politică, am văzut-o pe Nancy Pelosi, că i-a pupat mâna lui Zelensky. You saw, Mr. Devere, Nancy Pelosi kiss the hand of Zelensky. So it's something It's grotesque. grotesque, indeed. This is the word. Deci au ajuns să creeze o falsă realitate așa din nimic. Lindsey Graham, senator american, este cel care pedalează foarte mult pe această idee că ține de securitatea națională și atunci ai dreptul să faci orice, cu media, cu orice. Acum Putin îi se aplică aceleași rețete, cum a fost în cazul lui Slobodan Milosevic, Bashar al-Assad, Saddam Hussein, Muammar Gaddafi. E un criminal, e un dictator, e un nazist și trebuie pus la zid. Dar media merge foarte mult în Statele Unite pe o narațiune foarte simplă, să împartă lumea în buni și răi. Americanii sunt foarte impresionabili și dacă vii cu scenarii gen Hollywood, atunci imediat poți să-i manipulezi. Domnul Hurduzeu, dacă doriți să completați acest al doilea punct, că mai urmează și al treilea. Da, poate. Cu media. Da, se prelungește foarte tare emisiunea. Bun, păi atunci încheiem cu al treilea punct. Și... Da, eu zic că cei care ne ascultă au obosit, adică sunt de acord, dar pur și simplu așa. Deși am discutat lucruri foarte interesante, putem să le mai reluăm, să continuăm discuția într-o altă emisiune. Da. Ce pot să spun despre lucrurile încep să se schimbe odată cu apariția și dezvoltarea exponențială a internetului. Lumea mai ales tineretul, din ce în ce mai puțin ascultă, deci își focusează atenția pe mediile oficiale. Deci tineretul acum este pe internet, e pe TikTok, pe rețelele de socializare. Deci au surse multiple de informație, ceea ce face ca situația și problemele pe care să le aibă propaganda să fie din ce în ce mai greu de gestionat. Dar în același timp serviciile secrete pot să manipuleze și această mass media de pe internet, așa zisa media alternativă. Deci, pe de o parte, dezvoltarea rețelelor de socializare este un lucru bun. Pe de altă parte, este un alt mijloc de manipulare. Deci avem nevoie ca
cei care spunem adevărul să trezim conștiințele și cei care sunt de partea adevărului să fie ei la rândul lor medii de difuzare mai departe pentru a se crea o rețea întreagă de oameni conștienți și de oameni care nu se lasă manipulați. Vom vedea cum va evolua. Este foarte interesant și acest război informatic și vom vedea cine va câștiga până la urmă. În România, ce putem să spunem este că media oficială, în ciuda acestei narațiuni, s-a văzut și în COVID, în ciuda narațiunii pe care o propagă, nu prea are sorți de izbândă. Românii sunt din ce în ce mai mult, poate faptul că ei sunt sceptici prin natura lor și nu prea ascultă, nu prea pun mare preț pe ce aud la televizor sau ce le spune guvernul. Într-adevăr, americanii sunt foarte naivi și cei care sunt treziți sunt foarte puțini. Da. So I will translate very shortly what Mr. Hurduzev said. He said that in current times we notice that mainstream media does not have so much impact, especially on young generation, because the young are on alternative media, on TikTok, on Facebook, on some other networks, social networks. They use multiple sources, but of course the secret services started to manipulate this alternative media also, and the situation is pretty difficult. And Mr. Hurduzev says that the main action that we can do is to awaken our consciousness and to create a network of awakened people. And it is an information war, and we'll see where it will lead to. And a particular comment on Romania, Mr. Hurduzev said that the official media did not succeed too much because, as we saw in the COVID period, very few people, I mean only 30%, let's say maximum, of the Romanians took the job. Because maybe the Romanians are very skeptical on their nature, they don't obey, and we'll see what's going on. But we can move to the third part of what you wanted to say, because indeed it's pretty late. This show lasted maybe more than we expected. Okay. Well, just to what kind of opposition we can expect to arise in the US. Well, obviously, it's a very, very difficult situation for any kind of deviating line in the US, especially a line that is likely to, get access to the White House. I'm not going to get into the fraud on top of it, which is a factor. But obviously, for better or for worse, if there's one guy right now who is ideally placed to try to prevent the United States to drag the world with it into World War III, I think it's Donald J. Trump. For better or for worse, again. I don't agree with Trump on many issues, but at the end of the day, he remains someone who's somewhat not ideologically
inclined. To be sure, he's a ruthless person. He was trained by Roy Cohn, so that tells you everything you need to know. But he still is someone who harkens back to the time when, you did not engage in conflict, if you could avoid it. The idea that the American economy and the United States as a country is being sacrificed on the altar of globalist interest is something that is shared by a lot of people, most of them who vote for Trump. And for that alone, the national security state has decided to put all the stops to prevent him from running. So he's got right now at least 2 indictments, one for this ridiculous story bearing on paying a former porn star to buy her silence, which is not a crime in and of itself, but anyway. And the second, more likely to be exploited by the national security state, is this federal indictment bearing on the mishandling of classified documents. Lots of legal scholars have basically said that as president, he's an authority unto himself, and he exclusively the right to declassify documents even after he leaves office. So it all comes down to whether it's a processual crime, or if the Espionage Act can be tagged onto it. We'll remind our viewers that the Espionage Act does not require intent. And so in that sense, the very fact that you would be somewhat mishandling documents could be, but obviously this is a case that's going to go to the Supreme Court. And, but, the problem is national security state will pull again, like I said, all the stops. And if lawfare does not work to prevent him from running, keeping in mind that in the United States, you can run out of jail even and be elected out of jail. They might be willing to apply what I call the nuclear option and neutralize him, get rid of him. That's how much is riding on this election right now. So we'll have to see. As the Chinese say, may you live in interesting times. I think our times apply perfectly. So we'll have to wait and see. Indeed. I'll translate. A treia chestiune la care se referă domnul Devele este cea pe care am ridicat-o legat de Trump. Dacă Trump, într-adevăr, e o alternativă, e un opozant real față de globaliști. Și domnul Devele ne spune că, într-adevăr, în SUA este dificil ca politician să ieși din linia trasată de Deep State. Și aici el nu se referă foarte mult la situația cu furtul de la alegeri, însă se referă la prezent. Și se pare că Trump este singurul om care în momentul de față poate împiedica târârea de către globaliști a Americii în declanșarea unui al treilea război mondial. De ce ar fi Trump? Probabil că unii s-ar mira, pentru că el nu este aservit ideologic unei doctrine anume, e un tip foarte independent, autoritar. Într-adevăr, a fost implicat și în jocuri mai murdare, cu familii. Am tot văzut diverse chestii și cu cazare evrei. Însă este de remarcat că nu a târât America în conflicte, așa cum a făcut președinții anteriori, atunci când a fost în mandatul lui. Se constată că Statele Unite au fost sacrificate efectiv pe altarul intereselor globaliste, iar Trump ar fi omul
care să se opună acestor interese, mai ales că populația îl vede în această postură și îl sprijină. Și tocmai pentru că are o așa de mare adeziune la populație, Deep State-ul a luat în vizor și i-au înscenat două situații ca să-l dea jos din funcția de președinte. Impeachment. Cum se traduce, Ovidiu, impeachment? Destituire. Da. Oui. Așa? Destitution. Aceea, prima situație înscenată cu o actriță porno care chipurile vrea să scrie o carte, dezvăluiri despre Trump și Trump i-ar fi dat niște bani din fondurile electorale, dar asta în America nu e mare chestie, deci nu prea stă în picioare, dar ei speculează orice situație, mă refer globaliștii, iar al doilea motiv, a doua încercare de a-l destitui, a fost pe linie de securitate națională, chiar după ce nu a mai și-a încheiat mandatul de președinte, cu acuzația că ar fi deținut în mod ilegal niște documente secrete. Dar, ne spune domnul Debelay, conform opiniei multor experți în drept internațional, un președinte american are dreptul, chiar și după ce părăsește biroul de la Casa Albă, să dețină documente și chiar să le desecretizeze. De altfel, mai mulți președinți americani au avut astfel. Nu e Trump primul și chiar și Biden are acum. Se invocă acte că Trump ar fi spion, deci chiar și fără voia lui, fără intenție, sunt o fel de interpretări. Curtea Supremă va decide, însă e clar că sunt hotărâți să-l scoată din joc, pentru că e o amenințare pentru ei. Trump, chiar dacă e închis conform legislației americane, poate candida la președinție și poate fi ales chiar dacă este în închisoare și atunci singura opțiune a globaliștilor, a Deep State-ului, ar fi eventual să îl termine, efectiv să îl omoare. Dar, așa cum spune un proverb chinez, ceea ce nu ai rezolvat la un moment dat se va rezolva la momentul potrivit, ulterior. Deci, cam asta ne-a spus domnul Debelay. Gentlemen, it was very interesting what everything we talked, but indeed this show lasted more than 2.5 hours. I don't know. I hope the public had the patience to listen us with translation. Yeah. We can make little shorts, little clips. Yeah, maybe. Get Who edits. has time for this? Yes. Yes. However, I want to thank you both for your involvement and for your patience. And I hope we'll see us in this formula with some other occasion. Mr. Debelay, thank you very much for your time. Mr. Hurduzeu also. Now I will translate for Romanian public. Deci, dragi telespectatori, sunt conștient că acest format de emisiuni vă solicită răbdare mai mult, pentru că, mai ales cei dintre noastre care știți mai puțin limba engleză, e necesar să aveți răbdare, să-l auziți pe invitat vorbind în engleză, după aia să auziți traducerea. Este destul de complicat. Totuși, să avem în vedere că astfel de invitați, cum este domnul Arnaud Debelay, dar și alții pe care am avut în alte emisiuni, sunt foarte valoroși pentru că vin din alte țări, au o mare experiență, sunt implicați în tot felul de procese cu întindere internațională, semnificație internațională și merită să învățăm din experiența lor. Așadar, îmi pare rău și îmi cer scuze pentru cei care ați fost deranjați, am tras cu ochiul la unele comentarii și sper că cei care totuși ați avut răbdare să urmăriți, ați fost încântați de dezvăluirile, de punctele de vedere noi pe care nu le întâlnim în media din România. Și în încheiere, eu vă mulțumesc foarte mult pentru atenție celor care ați rezistat și o să urmărim să continuăm acest tip de analize sau poate o să revenim în funcție și de opțiunile noastre la emisiuni doar cu invitați din România. Cu aceasta încheiem această
emisiune. Vă mulțumesc încă o dată pentru atenție. And again, thank you very much for your participation, Mr. Arnaud Develay, international lawyer from France, and Mr. Ovidiu Hurduzeu, political analyst, writer, and double citizenship, American and Romanian. Deci, cu aceasta încheiem aici această emisiune și vă mulțumim încă o dată pentru atenție. La revedere! Goodbye. Bye.